câteva ouă, zahăr, făină, ulei, un păhărel de iaurt, ingrediente simple și ieftine pe care cel mai probabil le aveți deja. Iată cum să le transformați într-un chec marmorat pufos care va mulțumi toată familia. Menționez că am folosit ca măsură un pahar obișnuit de 250 de ml. Așadar, avem nevoie de 4 ouă, un pahar de zahăr, nu foarte plin, un pahar de ulei, nu foarte plin, o jumătate de pahar iaurt simplu, se poate folosi în schimb și sana sau chefir, ce aveți voi prin casă, 2 pahare de făină, umplute doar pe 3 sferturi, 2 pliculețe de zahăr vanilat, un sfert de linguriță de sare, 2 lingurițe de cacao, o linguriță cu vârf de praf de copt și arome la alegere. Eu am ales o lingură de esență de portocală și o lingură esență de rom. Mai întâi, preîncălzim cuptorul la 170 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric, alegem un program care dă căldură sus și jos, plus ventilator. Pregătim o formă de chec tapetată cu hârtie de copt. Aceasta are dimensiunile de 25 pe 10 cm. Punem ouăle într-un castron încăpător. Peste ele adăugăm zahărul vanilat și sarea. Mixăm timp de 3-4 minute la viteză maximă până când obținem o spumă consistentă care lasă dâre în urma mixerului, așa cum vedeți aici la mine. Apoi adăugăm uleiul, iaurtul și aromele pe care le-ați ales voi. După cum vedeți, tehnica de lucru este foarte asemănătoare cu prăjitura 4 pahare, pe care am publicat-o de curând, dar proporția ingredientelor este alta. Schimbând proporția ingredientelor, obținem o cu totul altă prăjitură, care are alt gust. Amestecăm cu mixerul ca să omogenizăm ingredientele, dar la viteză mai mică și doar pentru 20-30 de secunde. Într-un castronel mai mic, adăugăm făina, 2 pahare umplute doar pe 3 sferturi, fără să le tasăm. Adăugăm praful de copt și amestecăm ca să-l distribuim uniform. Luăm o strecurătoare sau o sită mică și cernem câte 2-3 linguri de făină deasupra spumei de ou. Încorporăm ușor cutelul. Va dura doar câteva secunde. Apoi cernem altă porție de făină, o încorporăm și pe ea și tot așa, până terminăm făina. Asigurați-vă că amestecați bine până la fundul castronului. Transferăm o treime din aluatul obținut în alt recipient și amestecăm în el pudra de cacao. Luăm forma de chec și turnăm alternativ cele 2 aluaturi, cel simplu și cel cu cacao. Mie îmi place să le și amestec un pic în tavă cu lingurița. Mi se pare că obțin un efect mai frumos. Dăm la cuptor timp de aproximativ o oră sau până când scobitoarea introdusă în centru nu mai iese umedă. Poate dura ceva mai mult sau mai puțin în funcție de cuptorul fiecăruia, așa că stați cu ochii pe el. Checul economic este gata. Îl lăsăm puțin să se răcească, apoi se poate tăia. Așa arată în interior. Este un chec pufos, moale și foarte bun.
Textura este însă diferită față de checul tradițional pe bază de albușuri bătute spumă. Dacă vă tentează și această variantă, nu uitați că aveți deja pe canal rețeta explicată cu lux de amănunte. Vă pun un link la sfârșit. Să aveți poftă, dragilor! Numai bine!